v-a regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Minecraft pentru prima oară. Pentru că, sincer, vreau să mă apuc și eu de YouTube. Și vreau să fac și eu astăzi un episod de Minecraft, pentru că mă uitam și eu frumos la un videoclip cu Minecraft unde era după canalul lui Kevin, nu știu dacă îl știți pe Kevin, și dacă vreți să-l căutați pe el pe YouTube, scrieți Denisa9033 ca să-l căutați. Are 67 de bucăți, eu acum am 0 pentru că de-abia m-am apucat. Și hai să începem, trebuie să așteptăm să încarce. Da, și am uitat să vă spun un lucru, dați like și subscribe. Vă rog să dați un like și să vă abonați. Bun, ne-a respawnat, hai să începem. Și Minecraft original. Bun, noi acum o să tăiem lemne, așa face și Kevin. Hai să începem. Ok, și o să tăiem frumos copacii. Și o să mai vă spun ceva detalii despre Kevin, unde da, el e prietenul meu. El are 7 ani și pe clasa 1-a. Și are abonați pe muzică cu mine, unde eu am 9 ani și sunt pe clasa 3-a și el e mai mic cu mine. Da, cu 2 ani. El e mai mic decât mine cu 2 ani. Tocmai el are abonați mai mulți decât mine și da, asta m-a făcut incredibil. Și am zis, dacă are și el așa mulți abonați, am zis, ia lasă că mă și eu de YouTube și eu poate îl trec. Și fix asta fac acum. Bun, hai să mergem aici. Bun. Stai că mai trebuie să... Vreau să fac pickaxe. Să joc ăsta. Bun. Așa și acum hai să tăiem ăsta. Ok. O să mai tăiem câteva lemne, dar nu de astea trebuie. Uite de astea. Și da, vă rog să dați un like și un subscribe pentru că sunt începător. Kevin nu mai e, a fost și el, dar nu mai e. Bun. Hai să mai facem ceva. O să mai facem niște bețe. Da, am uitat. Să mai facem niște astea. Bun, acum o să le mai facem cu sabie. Și atâta. Acum o să începem să ducem jos. Ok. Hai că am început bine. Da, chiar am început bine.
Bun. Și, da, ce să mai vă zic? Kevin, am văzut că videoclipul lui a durat 9 minute și sau să dureze mai mult. Am văzut că el a făcut doar un XP, adică dar level, bă, e întuneric. Ok, o să mergem înapoi sus. Dar uitați-vă, eu fac și astea frumos cările ce iese, Kevin nu prea le face. O să punem asta aici și o să mai facem. Da, o să avem nevoie de unul ăsta. O sabie nu avem neapărat nevoie. O să mai facem niște bețe mai trebuie. Să facem. Da, asta vreau. Dar cum să face? Așa. Și atâta. Hai să plecăm. Ce mă două? Hai mă! Mai trebuie. Bun. Am făcut două toane fără să vreau. Bă, nu. Bă. Stai. Bă, să blochează telefonul. Da, să blochează telefonul. El așa. A, da, și o să ne luăm și ceva de mă. Că o să morim de foame. Acum depinde cât rezistăm. Și o să trebuie să... Trebuie să ne facem și un pat. Pentru că o să vine noaptea și trebuie să ne culcăm, așa că vă dați seama. Ok, o să plecăm de aici. Mai luăm și niște copaci pentru că o să mai avem nevoie. Frumos. Poate o să găsim și diamante, eu atâta zic și cred. Și că e periculos să merg și așa că o să-l ascult. Ok, am luat puțin din apă, nu se spune. Bă, mi-e frică. Hai, mă, vină. Hai că vreau să plecăm de aici. Uite, mai e niște găini. O să le umăr, vă dați seama. Fac, nu prea avem nevoie. Sulpi de albine, o să vreau să luăm. Vreau să văd dacă se întâmplă ceva. Păi, cred că prime o grămadă de albine. Mi-e frică. Ce ce faceți? Salut! Salut! Mă urmăriți? N-aveți. Nu puteți să mă prindeți. Villager, fix ce ne trebuie! Oh, am noroc, am noroc, am noroc. Am noroc, am foarte mult noroc. O să mă duc fix acum într-o casă. Vreau să zic. Oh, parcă văd raiul. Pentru că nu prea găsesc villager.
redasea. Ai fi bine. Asta că e bun. Să mergem aici. Sper să nu fie. Tot e bun. What the fuck? Ok, gata. A, da, și o să... E sigur că o să luăm ăsta. Pentru că avem foarte mult nevoie de un pas. N-am găsit diamante, aia e. Bun, hai să mergem. A, da, vreau să mergem unde... Acolo am uitat cum era. În fine, o să vă arăt, am uitat cum să numea. Hai să mergem. Ok, hai să ne luăm niște mâncare, că murim aici de foame, adică uitați-vă acolo sus în fine, hai să plecăm. Ok, acolo am dat din greșeală pauză. Hai să mergem în continuare. Sper că dacă mergem acolo să nu ne omoare ăia. Da, uite aici vreau să zic și am uitat cum se numește casa asta maro, fix aici și am uitat cum se numește. Mi-e frică să nu mă omoare ăia. Ok, aici nu e în fine, nici nu mai știu să mai... Fug. Ce-i cu aia? Fug. Bă, vine ăla după mine. Lasă-mă. Vrem să ne batem? Bine, hai. Hai să mă bat. Da, desigur că mă bat. Trece aici. Nu știu dacă o să bat, sper să bat. Și a murit. Da. Ce să mai zic? Șmecher rău de tot. Nu pot să cred. Bă, a murit. De ce? Hai că mă duc acolo, că mai știu drumul unde era. Gata, am găsit și drumul. Da, hai să luăm toate astea unde aveam noi nevoie. Bine că le-am găsit, că dacă nu le mai găseam, nu știu ce nu făceam. Așa, bine, hai să punem casca asta pe mine. Hai să mai punem și pantalonii. Ok. Bro, ce cu tinentiurile astea? Ok, hai să... Bă, fugi. Bă, ce... Bă! Da, dacă m-am enervat și mi-am pierdut toate astea, bine, mi le-am găsit, așa ele trebuie. Cred că m-am răzbunat cam mult pe ele. Adică pe ei, nu pe ele, pe ei, vreau să zic. Săracii. Da. Ce să-i le fac? Ok, să zice adio casa lor. Ok. Acum, unde m-am răzbunat, bine, a fost cam o răzbunare prea dură pentru ei, dar în fine. Hai să plecăm de aici, pentru că și așa m-am plictisit și na. Ok, hai să plecăm. Bă, dar parcă am blag, nu știu, am blag așa puțin. Dar n-are nimic, hai să mergem în continuare. Ok. Gândirea aia, pe aici, da.